Salutare tuturor, numele meu este Mihai Andrei și sunt reprezentant al firmei Etufarm. Ne-am adunat astăzi la fermele Iliuță pentru a pune în funcțiune primul MET din categoria Danfoil, un utilaj nou în România care utilizează aerul pentru a aplica tratamente plantelor. Îl avem alături de noi pe Emil, reprezentant Danfoil Danemarca, care să ne spună câteva cuvinte despre această mașinărie. Hello Emil. Hello. How are you? Good. What can you say to us about this machine? Yeah, it's a Danfoil Concorde 2. Este o mașinărie Danfoil Concorde 2. Yeah, and it has a main tank around 3000 liters. Are un tank de soluție pentru aplicare de 3000 de litri. And the boom is a 24-meter boom, a Silverglide boom. Rampa de stropire are 24 de metri, este o ramă Silver. Emil, how it's working? It's working with air pressure instead of hydrostatic pressure. So instead of using the pressure in the fluid, we have some air to make the... Este un MET care lucrează pe baza presiunii de aer care intră și se face în rampa de alimentare în locul meturilor standard care lucrează cu presiune pe picătură. Aici picătura nu are nicio presiune, în schimb este ajutată de aer, de aerul venit de pe rampă datorită celor două turbine care îl fac și ne ajută ca picătura să ajungă mult mai bine pe plantă. Acum am pus semnalele de transport pentru timp de noapte. Acestea pe timpul transportului sunt purtate așa și în timpul muncii sunt puse așa. Am umflat acum pernele de aer cu 5 bar jumate pentru a putea transporta mașinăria, MET-ul și pe modul de transport și pe modul de lucru fără a avea probleme la suspensie. Cum puteți vedea aici, se află senzorii de citire a nivelului de sol. În cazul în care aveți în față un obstacol care este peste nivelul de sol, acest senzor citește pur și simplu obstacolul și se va ridica automat peste el. Meniu, aici e meniul. De aici se activează senzorii, se dezactivează. Aici luminile. Este? Și de aici pompa. Lasă luminile aprins. Aici ai pompa. Nu plătești curent.
S-a oprit pompa și sunt 3 pași pentru pompă. Încet, rapid și auto. Auto e cel mai interesant. Auto, Da. da. Știi cât îi trebuie. La în spate jos apasă-l. Acum e pe modul de spreiat. Acum nu se poate închide, nu se poate face nicio comandă de închidere. Apeși din nou pe el pentru modul de transport. Se apasă butonul din centru de sus. Ok, se ține apăsat un pic. Și acum se mișcă în stânga. What should we do after using? Close it or let it open? The bottle. Închis. Să-l închidem. Da, Fiecare da, folosire, după fiecare alimentare. da. Ok. When you have watched it with the clean water in the closet. Yeah. Prima dată trebuie să se activeze sistemul de... And then it will begin to pump fluid to this. O să înceapă să pună lichid din bazin în ăsta. You flip this, and it will begin to put water around. Când se ridică ăsta o să se ducă apa în jur, să se spele. This one will take the down in the bottom to flush the nozzle. Aici e barbotarea, roșu e barbotarea, se barbotează înăuntru. Yeah. This one is for washing the Ăla e pentru spăla bidoanele, yeah. the bottles. And when you are done, you press here, and it goes through 4 steps, and then you are done. No one told your life was gonna be this way. Just a joke you broke, your love life's the way. It's like you're always second year, when it hasn't been a day a week, come on, even a week. Thank you so much, Emil, for coming here, and I think to have good luck with this machine. Thank you so much.